Va trebui să mă grăbesc, altfel nu mai apuc să spun ceea ce îmi propusesem. Am ajuns la Ana Maria. La Ana Maria. Am cunoscut-o pe Ana Maria Năvodaru în amfiteatru de la R3 din Universitatea București, la un curs de ceva unde toate grupele din anul întâi eram adunați. Asta se petrecea în octombrie 1965, anul în care am revenit la suprafață și am reluat studiile din anul întâi. Cred că am mai spus. Nu făceam eu o figură de babac în acel an 65. Mai erau și alți foști pușcăriași, foști întârziați, foști neprimiți la universități. Și băieți și fete. Dar mai mult băieți. Atmosfera era dintre cele mai plăcute pentru mine, care dintr-o dată mă vedeam în rândul lumii și nu în rândul oricărei lumi, ci în lumea fetelor. După cum se știe, la filologie erau foarte multe fete și toate foarte frumușele, dacă nu de-a dreptul frumoase. Oricum tinerele. Deci eu mă simțeam bine. Mă simțeam foarte bine. Și la unul din cursuri s-a întâmplat să stau alături de o fată pe care o remarcasem mai înainte pe coridoare. Nu eram în aceeași grupă, dar atât am remarcat-o. Am văzut că are breton. Da, asta m-a atras un pic. Dar fără să fiu hotărât să îmi încerc noroc. Nu, am stat lângă ea. În pauză am fumat împreună o țigară, două. Se numea Ana Maria Năvodaru. Și cu ea am legat un fel de camaraderie. Când am devenit nu mai intimi, dar mai apropiați, ea a început să-mi povestească legăturile ei cu băieți, cu tare, așteptând de la mine să-i spun și eu legăturile mele cu cineva. Eu legături aveam, dar le țineam ascunse fetele și femeile care nu erau în cercul universității sau nu erau în acel moment în cercul universității. Aveam pe atunci, chiar de la începutul anului școlar, universitar, încercasem relații cu fetițe, cărora, vorba mea, dar nu cred că e originală, dacă le arătai un deget, râdeau de se prăpăreau. Erau foarte drăguțele și țoșcorele. Viața mea, ca să zic așa, intimă, era pe deplin satisfăcută după seceta anilor de închisoare și de domiciliu obligatoriu. Însă încercam să nu amestec borcanele. Eu aveam relații și cu femei măritate, și cu femei divorțate, și cu foste colege din prima mea studenție, acum unele divorțate, altele în continuare măritate,
și care avea o curiozitate nu ciudată, plăcută inimii mele, că voiau fie să mă cunoască cu adevărat, să-l cunoască cu adevărat pe fostul lor coleg din urmă cu 11-12 ani, fie așa că începuseră să fie amenințate de bătrânețe și la femei. Asta este un pericol grav. Între timp, am părăsit cele două succesive cămine studențești, pentru că am avut un noroc chiar. La un moment dat, ducându-mă la anticarul Sterescu, cel pe care îl cunoșteam dinainte de pușcărie și cu care devenisem amic, l-am întâlnit pe tânărul poet Ion Alexandru. Ion se numea pe timpul ăla și era un poet extraordinar. L-am întâlnit pe culoarul anticarului. Salut, salut, ce mai faci? Ai venit pentru cărți? L-am întrebat eu naiv. La care el mi-a răspuns, nu, locuiesc aici. Da, unde? Și a arătat sus. Și după câteva minute mi-a zis dacă vrei să ne faci o vizită. Ce da, sunt căsătorit. Așa am urcat în podul anticarului Sterescu, unde într-o cămăruță care avea exact 1,70 pe 2, locuia Ion Alexandru cu soția sa frumoasa, îi zic fetiță, că avea un aer de fetiță, Ulvine. Și ne-am bucurat de noi. Când să plec, Ion Alexandru m-a întrebat, zice, dar tu unde stai? Unde locuiești? Și am spus, la Căminul Regnio. Îl cunoștea și el, că trecuse și el pe acolo. Era încă student, el. Zice, mă întreb dacă Sterescu, gazda lui, n-ar vrea să-ți închirieze cămăruța asta. Ce zice? E cam strâmtă, cam mică. Și am făcut ochii mari de tot. Cum ar exista o asemenea posibilitate? La care el a zis, bineînțeles, depinde de el. Însă noi am primit un apartament și ne vom muta în curând. Și în cazul în care se face aranjamentul, îți cedezi locul. Am coborât, adică la inițiativa lui, am coborât imediat la Sterescu, am discutat, n-am ajuns până la discuta chiria, câtă chirie, așa. Sterescu a fost de acord, ne cunoșteam dinainte, de timpul când eram student la fabrica de scriitori. Da, dragă, da. Însă să știi că mai largă, odaia aceea nu se poate face. Fiindcă inițial pusese o singură cameră de pod și din motive economice am făcut un zid între două și am făcut două camere. În una stă un prinț, i-a spus numele, și în cealaltă un poet. L-a arătat pe Ion Alexandru. Și acum, dacă Ion se mută, o să fie un prozator. Glumă. Însă mi-a făcut foarte bine. Deci, vorbă lungă, vorbă scurtă. M-am mutat la anticarul Sterescu. Ion Alexandru mi-a lăsat toată mobila, care era compusă dintr-un pat de două persoane, care pe lățime ocupa, cum să spun, aproape întreaga cameră, lăsând așa un fel de culoar de vreo 30 de centimetri, nu mai știu chiar exact. Asta era o mobilă și o alta un fel nu de dulap, de bibliotecă, în care
aș fi putut ține cărțile și eventual paharele pentru cafea. Însă eram fericit. Eram fericit. Chiria era mică. Aveam bursă. Aveam bursă, deci aveam de unde să plătesc. Și eram fericit. Aveam în sfârșit un loc al meu, provizoriu al meu, în care să pot face ce vreau eu. Și am făcut ce vreau eu, adică am scris, am primit acolo cu drag și cu adânc respect atât fetițe cât și fete, cât și doamne, cât și vădane. Și era foarte bine. Ne era bine tuturor. Cu colega mea, Ana Maria Nevodaru, relațiile s-au rezumat timp de un an și ceva la întâlnirile la cursurile comune, la întâlnirea întâmplătoare pe culoare unde beam câte o țigară și asta era tot. Din partea mea era un fel de simpatie asexuată. Îmi plăcea bretonul ei, pentru că restul găseam în alte părți. Eu aveam pe atunci, bineînțeles că aveam pe atunci necazuri cu familia, cu tata, cu mama bolnavă și așa mai departe. În curând am început să-i împărtășesc necazurile mele noii mele prietene, care devenise veche prietene, pentru că trecuse un an, am spus, trecusem în anul 2. Până când a venit momentul să ne avem bine. Și din acel moment, chiar dacă am mai umblat eu prin vecini, pe la fetițele care erau acolo la universitate și care învățaseră drumul la Stărescu și care veneau fără să, adică sunau, intrau, bună ziua, domnul Stărescu, Paul e acasă, ăla ori zicea ba, ori zicea da, persoana în chestiune urca și persoana în chestiune uneori nici nu bătea la ușă. Intra. Și se întâmpla ca locul să fie ocupat. Și așa, încetul cu încetul, vizitatoarele mele simpatice și tinerele au încetat de mai frecventa, fiindcă locul era ocupat de Ana Maria. Noi am, cum să spun, relația noastră era foarte intelectuală. Noi discutam cărți, discutam politică. De ce? Eu nu știam ce hram poartă fața asta. Nu am întrebat-o, nu am obiceiul să întreb la cine sunt părinții tăi, unde locuiești. Am aflat în timp că locuia undeva pe lângă Piața Victoriei. Făcusem o sesiune sau 2 sesiuni de pregătire în odaia mea, în odăița mea, în care intraseră, că așa e, în odăițe, intră ca în cutiile de conserve. Cred că am fost, la un moment dat, vreo 7 persoane, toate colegi de ale mele. Și ele numai fete, nu și băieți. Pe băieți nu-i primeam, n-aveam comerț cu ei. Așa. Și am învățat împreună, cum se zice. Am învățat împreună. După câteva zile, Ana Maria ne-a invitat pregătirea la ea acasă. Așa am aflat unde locuiește și cum locuiește. Ceea ce
nu ne-a schimbat obiceiurile, pentru că Ana Maria se mutase la mine. Se mutase, îi plăcea să stea la mine, deci să chiulească. Și eu reprinsesem gustul chiulului și mi-era foarte nu comod, da, și comod. Îmi era foarte bine când, de pildă, eu scriam pe un taburet și alături, în spatele meu, o persoană dulce inimii mele stătea întinsă și citea. Am început să facem menaj împreună. Menaj studențesc, mâncam din ziar. Între timp, prin relațiile ei, căpătasem nu frigider, ci răcitor. Din ăla cu gheață, căruia îi pui gheață și care ne-a ajutat foarte mult, mai ales în verile, în anotimpurile calde. Pentru că puteam să punem la rece fie conserva pe care nu o terminasem, fie apă, fie, cred că început să fie sucuri de fructe. Și din când în când ne duceam prin cartierul Chiselev pe acolo, unde era un fel de ospătărie, un fel de restaurant cu prețuri mici de tot. Și când eram mai bogați, luam 2 porții de ceva. Când nu, pentru că era cu autoservire. Și așa că ne descurcam. Eram tineri, foamea nu era prima grijă noastră. Ce mai pot să spun despre menajul nostru? Încetul cu încetul am simțit-o pe fata asta, că era o persoană nu tristă, dar care avusese o copilărie nefericită. Mai târziu am aflat că mama ei murise când ea era încă copil de tot, 2-3 ani de zile. Și că taică-s-o se recăsătorise și că în casă nu era prea bine văzută de mama vitregă, așa că ea se ducea mai degrabă la bunicii paterni, pe care am cunoscut și eu. O să vorbesc despre ei mai încolo. Sau la bunica maternă. Așa. Ea, deși am înțeles că tatăl ei era, atunci, era încă un mare ștab, era director adjunct la statistică, dacă nu cumva chiar director. Și îi dădea o sumă de bani pe lună, ca să-și cumpere cartelă, să-și cumpere un ciorap, și așa mai departe. Însă, nu ajungea. Ei, cum să ajungă unei fete tinere, care de obicei lasă deoparte cartela de mâncare și își ia altceva? Pe atunci, care era visul fetelor noastre? Să-și cumpere un ruj sau o pereche de ciorap mai, nu știu cum. Oricum, Ana Maria era o persoană care umbla îmbrăcată modest, ca toate celelalte colege, care mânca, ea și eu știam ce și cât mânca, fiindcă mâncam împreună, și care, în sfârșit, simțea nevoia să discute lucruri pe care ea nu le știa.
Deci, ea de la mine a aflat, pentru că eu sunt un vorbăreț impenitent, că făcusem pușcărie, că făcusem domiciliu obligatoriu. Nu știa ce e domiciliu obligatoriu. Ea, ca să zic așa, provenea dintr-o familie de ilegaliști. Și ea știa ceea ce puținul care se spunea în familia ei de ilegaliști. Îi mai strecurau câte ceva bunicii, care nu erau ilegaliști, dar erau părinți de ilegaliști și își păzeau situația. Deci ea nu prea știa ce se întâmplă pe lumea asta în partea ei, în etajul ei de jos. Așa că eu vorbeam, fără nicio jenă, fără nicio... Și pentru că ea nu mă oprea ca alte gagicuțe, care ziceau, lasă, dragă, chestiile astea, hai să facem nani. Sau hai să ne plimbăm. Lasă-mă cu chestiile astea, că sunt sătulă. Asta nu zice așa. Și nu o făcea din curiozitate interesată, ca eventual să denunțe la UTM sau la partidă, ceea ce aflase de mine. Realmente era interesată, fiindcă nu știa. Și așa că i-am povestit viața mea cea fericită. De refugiu, de hăituială prin păduri, de repatriere, de rămânere, de viața mea fericită. Noroc că povesteam cu zâmbet, cu umor, că așa sunt eu, comic. Și după un timp, ea m-a întrebat cu jenă, uite, am niște colegi de liceu, cam din aceeași categorie cu mine, adică majoritatea sunt evrei, aflasem că ea este evreică, și care tot așa nu știu nimic despre ceea ce mi-ai spus tu, despre gherla, despre Pitești, despre bătăi, despre torturi, despre chestia cu țăranii, despre Basarabia. Nu-i vrea să povestești și pentru ei? Ce să povestesc pentru ei? Viața ta. Până la urmă am acceptat. Nu știu dacă am ezitat prea mult, am acceptat. Și am început să-mi vină persoane la care nici nu mă gândeam. Adică erau fii ai lui Chișinevski, ai Ofeliei Manole, ai lui, cred că Apostol, ăla cu sindicatul. Deci, așa, și printre ei și unul foarte simpatic, foarte student la medicină, Petruț Manu, al cărui prenume era accentuat de cei din jur la modul unguresc, care mie mi-a sunat ciudat. Petruț, îi se zice, Petruț. În sfârșit, abia în ultimele săptămâni am dedus cine era cu adevărat tatăl lui, dar asta o să povestesc altă dată. Eu zic să facem aici o pauză și să reluăm aproape imediat.